Bă, lasă peretele, băi, mui! Băi, pulă, bă! Îți bagi până la... Bag până la apartamentul lor. Bă, mui, dar nu mai dă, bă! Bă! Bă, pulă, dacă nu-ți dă inginerul bani, nu strica apartamentul, bă! Bă, pulă! Și acum ce facem, bă, cu aia? Adi, hai să ne zi în el. Noi vedem că ne ajungeți la peșit, în partea cealaltă. Hai, cavală, că se asta aici la. Gata, băi, chiar cu ce aici, să-ți bag pula. Mână și gata. Băi, nu! Bă, nu s-au văzut. Hai, cavală. Singurul la mâncat de acolo. Dau capul, mă mâncat aici. Hai, bă, bagă capul, bă! Bă, bagă capul! Bagă, bă, capul! Unde pe geam? Mai e putere, și a rădit cu spune. Oh, bravo! Hai să fii, bă! Bă, ce m-a dimineața în pula mea, de rău acum. Filmează! Hai, bagă jos. Ha? Mă duc să mi-e șupte. Marșă! Bagă capul pe acolo! Bă, capul, mui! Bă, de acolo! Bă, dar aici trebuie să o lovim cu scara? Și-ți place să mă acolo. Toți trei, bă, să nu știu. Bă, cam atât. Dormează ăsta de aici.